Aș vrea să trecem la Adrian. Care sunt provocările pe care managerii le confruntă, mai ales noi manageri? Da, bună întrebare. În contextul actual, economic, social, politic, toate transformările și întreaga dinamică care se petrec lucrurile, indiferent de industrie, există foarte multe provocări. Totuși, câteva ies preponderent în evidență și aș enumera aici, în principal, setarea obiectivelor. Modul cum ne stabilim obiectivele. Toată lumea consideră sau crede că știe cum se face acest lucru. În mare măsură, da. În schimb, marea problemă apare, sau principala problemă sau provocare, apare în momentul în care trebuie să atașăm niște indicatori de performanță. Îi atașăm și pe aceea, nu e niciun fel de problemă. Cum îi diseminăm mai departe în cadrul echipelor și până la nivel de individ, da? Dacă este să vorbim despre programele de performance management. Pe de altă parte, delegarea. Modul în care delegăm, mare atenție, poate fi un instrument extrem de motivant, dacă o facem la modul profesional, dar poate fi și un element extrem de demotivant dacă nu o facem cum trebuie, da? Dacă nu o facem la modul profesional. Mai pot fi, de exemplu, deciziile. Cum luăm deciziile în fiecare zi? Trebuie să fim conștienți că, indiferent de poziția în care ne aflăm în organizație, în companie, deciziile pe care le luăm ca și manageri impactează, da, rezultatele companiei. Pozitiv sau negativ, trebuie să fim conștienți de deciziile pe care le luăm în cadrul companiei. Da, vreau să te întreb, de ce crezi, ce îi oprește pe manager să delege? Două lucruri foarte importante. Frica. Frica, da, că dacă o să-mi ia locul. Dacă o să-mi ia locul. Sau frica de a nu deranja. Dom'le, și așa este foarte ocupat, are foarte multe task-uri de făcut. Nu-i mai dau și eu. Total greșit, da? Deci, încă o dată, delegarea, dacă este făcută la modul profesional și dacă se face acel matching între task-urile, sarcinile pe care le vreau să le deleg și persoana către care trebuie să deleg, da? Dacă fac această analiză task-angajat și găsesc matching-ul perfect, nu sunt probleme. În zona de decizii, spuneam, da, pot avea impact pozitiv sau negativ. Aș spune, nu neapărat provocări, cât mai degrabă acele prejudecări sau bias-uri, da, pe care le întâmpinăm nu neapărat ca manager, ci la nivel individual, personal și, bineînțeles, la nivel profesional. Ancorele. Rămâne câteodată ancorați în niște decizii care, cum să spun, poate nu sunt cele mai bune, nu sunt cele mai potrivite. Dar este atât de greu să renunțăm la ele și investim în continuare efort, resurse, timp, bani, da? În acele proiecte care poate niciodată nu vor avea succes. Și este foarte important să știm când ne oprim la timp, da? Și mergem mai departe schimbând decizia. Nivelul de încredere. Chiar zilele trecute la un curs online spunea o participantă: Adrian, eu nu pot să iau decizie dacă n-am 100% încredere în decizia respectivă. Total greșit. Da? Se spune că trupele americane SEALs, când au de luat o decizie, da? Vorbim de viață și de moarte, când au ajuns la un prag de încredere de 70%, au trecut la acțiune. Da? Decizia înseamnă acțiune. N-am trecut la acțiune, rămâne la nivelul de dorință. Aș putea să intervin aici și să îl completez pe Adrian, referitor la ce le oferă oamenilor, managerilor, de fapt că despre ei vorbim, încredere. În discuțiile pe care le avem cu managerii de resurse umane, de regulă aceștia sunt cei care contractează programele de training pentru angajați. Și în momentul în care avem discuțiile cu ei, ne spun: vrem să dezvoltăm o echipă de manageri și avem nevoie ca ei să poată să coordoneze nu doar oameni, să înțeleagă mai bine procesele din cadrul companiei și să fie capabili să gestioneze și bugete.
Deoarece în cadrul unui departament, ca și manager, tu trebuie să ai o privire de ansamblu. Ești practic un liant între top management, da? Și între echipa ta. Și atunci este foarte important ca manager să înțelegi compania și ceea ce se întâmplă în companie, rolul tău pe care îl ai în conducerea departamentului din această perspectivă a finanțelor, a proceselor și a procedurilor, cum poți să le îmbunătățești, cum trebuie ele urmărite, cum trebuie poate schimbate la un moment dat, pentru că suntem într-o continuă schimbare, cum au spus și colegii mei anterior, din punct de vedere tehnologic, din punct de vedere strategic în piața de astăzi și, de asemenea, oamenii. Resursa aceasta care este foarte, foarte delicată, cum anume îi conduc. Și atunci aceste 3 aspecte sunt foarte importante și managerii de resurse umane în discuțiile pe care le avem cu ei pun foarte mult accent pe aceste puncte. Beneficiul pe care noi îl aducem ca și echipă și pot să spun lucrul acesta că ne ajută în procesul de vânzare pe care îl facem și în discuțiile pe care le avem cu managerii de resurse umane, se datorează faptului că noi ca și echipă suntem o echipă constituită din traineri și consultanți cu competențe diferite în mai multe arii de activitate ale unei companii. Spunea și Iulian înainte, spunea și Alina lucrul acesta, că înainte de a fi traineri au fost la rândul lor manageri și atunci s-au confruntat cu provocări, au coordonat bugete în companii, dacă e vorba, de exemplu, de subiectul finance, pe care este specialist colegul meu Adrian. El a fost CFO înainte și atunci faptul că trainerii au avut această experiență, au credibilitate în fața oamenilor din sala de curs și pot să le transmită aceste informații prin exerciții practice, prin studii de caz aplicate, așa încât la finalul unui curs ei să aibă această perspectivă complexă. Bineînțeles, lucrul acesta se întâmplă în cadrul unor programe care se derulează pe perioadă mai lungă de timp, sunt mai multe teme pe care le parcurg, dar este foarte important pentru un manager, practic, să treacă și să privească lucrurile cel puțin din aceste 3 perspective. Referitor la ce a spus Daniela legat de expertiză, mi-am amintit acum că, într-adevăr, este foarte important expertiza cu care vine fiecare dintre noi în domeniul în care a lucrat. Dar și mai importantă este expertiza pe care am căpătat-o poate în cei 10-14 ani de training și consultanță, dar fiecare cât a activat, în aproape toate domeniile din economie. Da? Mergem într-o companie, dau un exemplu, în agricultură. Da? Dom'le, la noi totul e altfel decât în alte industrie. Da, știm, am mai lucrat cu alți clienți în agricultură. Sau în industria de automotive, servicii bancare, financiare, producție și așa mai departe. Da? Deci nu cred că există în acest moment un domeniu pe care noi, ca și consultanți sau traineri, să nu îl fie acoperit. Ori asta, vă dați seama, este un asset extrem de important al nostru ca și trainer, ca și companie, în promovarea serviciilor noastre și mai ales dă acea doză de credibilitate la nivel de client. Da? Pentru că este foarte important să se regăsească în studiile de caz pe care noi le creăm, da? Pentru că de fiecare dată când intrăm într-o companie, discutăm, vedem cu ce probleme se confruntă, specificul activității. Da? După care construim studiile de caz sau modelele de lucru pe specificul acestor companii. Pe lângă cele menționate inițial, una dintre cele mai puternice este aversiunea la pierdere. Nu prea ne place să pierdem așa, adică am luat o decizie care nu a avut efectele pe care ni le-am dorit. Și rămânem în continuare focusați sau ancorați în acea decizie. Modul în care încadrezi problema, framing-ul, da? Încadrarea, este extrem, extrem de importantă. Poți să pui într-o poziție, hai să spunem, o imagine pozitivă sau negativă. Se știe că reacționăm foarte puternic la semnalele negative. Iarăși foarte important legat de forecasting. Da? Deci în procesul de bugetare și forecastare
pesimismul sau optimismul. Da? Sunt persoane care sunt mult prea pesimiste, altele mult prea optimiste. În acest sens avem un program special, da? Bugete și controlul bugetelor, da? Cum construim bugetele, cum le controlăm, astfel încât să fie cât mai obiectivă. Da? Avem un curs special în acest sens. Super.